Fast a pierdut 8 drone în expansiunea lui și Mumbin a pierdut doar 2 drone, atât. Bun. Vedem din partea lui Mumbin Coloși pe bara de producție și Stalker urmat de Exterminant și plus un atac care se va termina în câteva secunde, în 13 secunde, bineînțeles. Apare în partea din dreapta. Nim și Joker vedem melee, atac și ground carapace, plus 1. Și ea și-a luat deja fortul Nim Shocker, dar vedem că și Moonbeam și a third-ul. Da, bun, Și deci cred că e văd. foarte safe. În momentul de față nu prea are un singur overlord are de scouting. În afară de asta nu vede absolut nimic Nim Shocker pe hartă. Nim Shocker merge într-un fel de blind scout. Știe Robotics Facility, știe de Robotics Facility, știe și de Robotics Bay. M-am uitat pe camera lui Nim Shocker și știe de Robotics Bay. Dar de Templar Archives nu știe, de Charge nu știe, de Storm nu știe. Dar să vedem. Vedem mute din partea lui Nim Shocker, probabil va face. Pe ce configurație de PC e făcut stream-ul? Mă întreabă Mult First. mai bună decât poate să ducă mulți care se uită în momentul de față. Am mai scăzut încă o dată calitatea streamului ca să nu mai existe probleme pentru unii viewer. Bun. Dar tot rulează în... Rulează totul în 720p, da. Aha, bun. E bine. Bun, vedem un contractat din partea unui Oh. Nim Shocker 2 Prom Attack din partea jucătorului Zerg. Foarte bine, aș să distrug o grămadă de probe. 10 probe au căzut din partea lui Moonbeam. Nim Shocker a reușit să revină ușor, ușor în acest game. Însă ar trebui să se retragă, să nu mai forțeze push-ul. Și acest lucru va face 147 de supply la 95, Army Supply 74 la 57 în favoarea lui Nim Shocker. Da, din păcate toată armata lui aproape e făcută din Zerglings și împotriva la doi coloși, pur și simplu, acei Zerglings se topesc. Da, în fața coloșilor și vedem și mute care vor încerca să dea un Nexus jos, Nexus din main. Nu știu, să pierzi o grămadă de zeleni și vreo 5-6 mute pentru un Nexus din main. Nu știu de ce vrea să facă acest lucru Nim Shocker și într-adevăr a dat Nexusul jos, însă a pierdut o grămadă de mute, o grămadă de gaz, o grămadă de minerale și nu prea a fost un trade foarte bun. Nexusul ăla oricum era lipsit de minerale, nu mai erau foarte multe minerale. Dar Eu Moonbeam. a făcut chestia asta ca să-l țină în bază. Dacă observi, și-a luat Gold Expand-ul, ceea Da. ce e enorm de important. Uită-te să te uiți puțin la ce boost va avea imediat în income. Pe ce butonie? Pe I. Incamul, da, într-adevăr, incamul. Oh. Dublu față de Exact. Moonbeam. Este incamul și dar va cădea acel al treilea expand. Vedem mutele care vor încerca să distrugă pylonuri din bază. Cred că vom avea parte de un base 3, dacă nu mă înșel, Nim Shocker va face un base 3, dar nu este Hydra, care este regele base trade-ului în România. Am comentat o grămadă de meciuri de-a lui Hydra și se pricepe foarte bine la base trade. Nim Shocker va încerca acest lucru cu Zerling și cu Mute. Va distruge, cred că, toate nexusurile. Va mai rămâne un nexus în partea din stânga care abia îl construiește Moonbeam. Însă, spune? Are un ninja expand Nim Shocker dacă observi fix lângă baza lui Moonbin. Și Da. nu cred că știe de el în momentul de față. Eu cred că are doar astea patru baze de partea de jos a hărții și cam atât. Da, am văzut și vedem mutele care vor distruge toate ghetturile din baza principală al Mombi. Mombi are o armată puternică, foarte puternică, însă nu are mobilitatea a armatei lui Nim Shocker. Nim Shocker are o grămadă de zerlinci cu speed, mute care au viteză mult mai mare decât Stalker, decât sentriuri. Și nu prea-l văd bine pe Mombi. Cred că Nim Shocker, dacă o să fie atent, va reuși să câștige acest meci.
Aș putea să fiu să nu fiu de acord cu tine. Are totuși un 19 mute, dar dacă te uiți la units, ai să vezi că sunt destul de puține units care pot să facă ceva împotriva la armata lui Moonbeam. Pentru că are doar în momentul de față sunt doar 16 Zerglings, 19 Mutas și atât. Și Da. 40 patru de drone în care în momentul de față am văzut că atacă. Da, într-adevăr, văd că Mombim își desparte armata, simte că e în avantaj cu armata, cum ai spus Andrei, și cred că, după cum mă uit, încă nu sunt sigur, încă nu sunt sigur, tot cred că Nimshocker ar putea să distrugă un Assimilator, va cădea și un Pylon. Văd că drone atacă gazul protosului. Nu vezi asta în fiecare zi. Bun, a mai rămas un singur hatchery din partea lui Nimshocker, care va pune spawn în pool. E, o luăm de la început. Vor distruge toate bazele, apoi va pune de Nexus fiecare și va începe de acolo cu un pylon la 9 și o luăm de la capăt. Bun. Oricum, se va termina într-un fel și altul acest game. În câteva minute. O să vedem ce mai are Nimshocker. Cred că asta e ultima bază a lui Nimshocker, acest hatchery. Da, are amândoi jucătorii au cum să pornească încă o dată, au destule minerale ca să facă Da, un dar Nexus. cred că Nimshocker nu mai are nimic decât acest hatchery. Nu, A și mai a mai pus acum de unul. Oh, foarte rapid a pus de acel hatchery. Oh, la exact la limit a pus Nimshocker. Oh, no. Bun, atât mai are, nu? Hatchery-ul din a Da, treia bază a da, da. protosului. Vedem. Nu Ok. mai nu, acum în momentul de față Mumbi nu mai are niciun nimic altceva de, în afară de extractorul din main și atât. Oh, dacă se duce cu mutele în acel extractor, cred că va câștiga meciul Nimshocker și văd că ignoră. Ar trebui să ignore absolut toate unitățile și văd că se îndreaptă către extractor. Sau, nu, dă Focus Fire cu sentry-le pe stalkeri. Și pe... Oh. Da. A mai GG. rămas un singur Stalker și acel Stalker nu cred că mai putea să facă damage asupra unităților lui Nimshocker. GG 2-0 pentru Nimshocker și Nimshocker cred că se îndreaptă către o finală câștigată pentru jucătorul Zerg. Foarte bine. Bun. Să vedem acum ce hartă va alege Moonbeam. Bun. Foarte bine jucat din partea lui Nimshocker. Mă așteptam totuși la un, nu știu, un Stargate, poate, din partea lui Moonbeam, un harass, nu un all-in, ci mai mult un harass. Ăla din toate proxy panel-urile de la Nimshocker au fost chiar un all-in, deși avea un expansiunea Moonbeam. Da? Dar oricum Moonbeam a rămas și fără drone. King's Injoc Station va alege Moonbeam a treia hartă. Probabil că știe că domnul Nimshocker nu-i place King's Injoc Station. Ok, să vedem ce va face de data asta Moonbeam. Invite to game, să te invit și pe tine. Bun. Muhaha, măcel! Da, să vedem. Da, Mobin Nimshocker. trebuie neapărat să revină în joc pentru a continua. Altfel, Nimshocker va face 3-0. Și va câștiga turneul în Season 3, al treilea turneu al nostru, din care fac parte playerii din Platinum, Gold și Master și poate GM, dar încă nu avem player din GM. Văd că suntem pe al doilea rând de pagini în StarCraft, unde este și TakeTV, unde e și Team Story Cup, Millennium și noi suntem o leacă mai jos lângă Gathering of Noobs Coach Tournament. Bun, în fine să-i dăm drumul să ne facem referee, că suntem Chiar mari. pe stream-ul respectiv chiar mă mai uit câteodată. Ah, nu m-am uitat până acum. E destul de interesant.
viewerii vin, sunt diferiți casteri pe același stream, sunt diferiți casteri, Zergs, Protoss, Terran, whatever, și îi învață pe gratis băieți din din Diamond sau Master cum să câștige. Exact la cel mai low match, lowest matchup. Tare, tare, interesant. Bun, am intrat pe hartă, hartă este King Seajog Station și să-i prezentăm pe cei doi playeri. Partea de jos a hărții în culori albastre trebuie să câștige 3 meciuri ca să câștige acest turneu. Este Moonbeam de la Balkan Bears și te rog frumos, Andrei, să-l prezint pe adversarul lui Moonbeam. Și în partea din stânga sus îl avem pe Nimshocker din partea lui ESO, XOSO. XSO. Da, XSO. Oh, ce ce denumire. Mă întreb de la ce ar veni chestia asta. Solution. Nu, nu știu ce înseamnă. Văzusem, am văzut poza și scria Solution. Era un câine lucru, cred că e acela, un lup. Da. Bogdan Stoian ar trebui să știe că el se află în acel team. Oricum, Nimshocker este în God Mode în momentul de față. Joacă foarte bine, nu mă așteptam să fie, deci e o totală surpriză pentru mine să fie 2-0 pentru Nimshocker. Moonbeam încă nu prea arătat că este un player de master. Deocamdată Nimshocker cred că se va îndrepta ușor către Master League și o să avem un jucător de clasă înaltă. Eu vreau să castez Bronze League Games. Bun, Melody, dacă ai vreun turneu care îți convine, poți să intri cu mine, cu Andrei, și să comentăm meciul fără nicio problemă. Bun, vedem hatcherii din partea lui Nimshocker, un hatchery first, probabil va urma un spawn impul imediat după ce va aduna 200 de minerale și urmat de un extractor. Același lucru, standard, joacă Nimshocker, nu va risca, nu va face un ten pull, cu toate că un six pull pe harta asta este destul de bun, însă nu vrea să testeze micro-ul lui Moonbeam, pentru că Moonbeam am văzut că se pricepe la micro, însă nu la macro game. Nimshocker a fost cu un pas înainte mereu, a reușit să revină mereu în macro game. Bun, Moonbeam a trebuit să știe treaba asta și nu știu să fac un iar își începe cu un Zerat first, foarte interesant. Da, Zelotul ăla probabil e frică de că Nimshocker va produce Zellin și Zelotul ăla e bun. Dacă nu vor veni Zellin la 22 de supply, 23, oh, no. Va da cancel și va face Nexus, însă să vedem dacă va alege să dea cancel. Și vedem din nou Chronobus pe Warpgate. Destul de interesant. Un Chronobus pe Warpgate, mereu a dat Chronobus pe Warpgate Moonbeam. Probabil ăsta este timingul jucătorului Protoss. Vrea să facă damage cu un push de For Gateway și apoi să facă tranziția în Robotics Facility. Și vedem din nou. Eram sigur. De asta am zis eu nu. Încă un hatchery. După mine mai bine avea încă o dronă odată cu Zerotul ăsta și punea imediat de un Nexus. Sau de un pylon, punea de un pylon, da. Și îl împiedica pe Nimshocker să ia acel hatchery. Vedem încă 2-0 pe bară de producție din partea lui Moonbeam și vedem că se va transforma într-un extractor acea dronă, pardon. Ok, bun, Moonbeam așteaptă 400 de minerale și va pune de Nexus. Destul de... L-a întârziat o leacă Nimshocker pe Moonbeam. Nimshocker abia i s-a terminat lui Nimshocker i s-a terminat de ceva timp. Nu abia i s-a terminat de ceva timp. Abia acum pune Moonbeam de Nexus. Nimshocker și-a croit o leacă de drum către un avantaj destul de bun. Însă Moonbeam văd că a dat cred că 3 cronobusturi pe acel Orgate și avem 2-4 gate-uri care va încerca să facă un push. Avem și un proxy pylon care va fi scoutat de Nimshocker. Foarte bun scoutul lui Nimshocker. Îmi place de acest jucător Zerg. Să vedem ce va face. Vedem un spine crawler exact pe rampă, în naturală. Moonbeam încearcă același lucru. A încercat de două ori, dacă nu mă înșel, în această finală și tot nu a reușit să facă foarte mult damage. Va mai încerca... Este a treia tentativă. A treia șansă și cred că va fi ultima.
dacă nu Da, reușește să chiar nu facă. înțeleg de ce vrea ca să termine jocurile așa de repede. Ar trebui să aibă un avantaj în ceea ce privește